Anul 2025 pentru zodia Fecioară. Tendința ta spre impulsivitate sau chiar agresivitate îl vor determina pe partenerul tău să se depărteze de tine în primele 20 de zile ale lunii ianuarie. În același timp, dificultățile de adaptare pe care le vei avea aproape toată luna îți vor aduce numai pierderi în planul imaginii tale. Cei din jurul tău nu vor aprecia deloc atitudinea ta de neacceptare la tot ce se petrece în jurul tău. Prin capacitatea ta de a atrage oameni alături de tine, în luna februarie vei avea una sau mai multe realizări în domenii importante pentru împlinirea destinului tău. Dacă vei analiza cu atenție anumite recomandări și dacă le vei pune în practică, în a doua jumătate a lunii vei găsi soluția corectă la o problemă de sănătate. Cu toate acestea, prin atitudinea ta plină de desconsiderare și reavoință, vei evita de mai multe ori în luna februarie să ajuți persoane din jurul tău aflate în dificultate, iar aceste refuzuri de ajutorare îți vor încărca nota de plată a faptelor tale rele din această viață. Dacă nu-ți vei asuma anumite responsabilități în prima jumătate a lunii martie, vei activa circumstanțe greu de suportat. Consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare sau ale karmei tale negative. În a doua parte a lunii te vei confrunta numai cu probleme în cadrul deplasărilor scurte pe care le ai de făcut, iar comunicarea cu cei care te pot ajuta va fi aproape imposibilă. În schimb, dorința ta de armonie și echilibru îți va aduce toată luna bune relații acasă cu întreaga familie. Pentru aproape toată luna aprilie, comportamentul agresiv pe care îl vei avea în general nu te va ajuta să recuperezi o sumă de bani care îți este datorată și astfel bugetul tău va fi afectat. În același timp, datorită defecțiunii unui mijloc de transport sau din cauza pierderii unor documente, nu vei putea merge într-o excursie sau la o petrecere. Chiar și așa, datorită atitudinii tale cooperante pe care o vei avea toată luna, câștigurile rezultate din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău vor crește semnificativ. În același timp, spiritul tău generos îți va aduce în ultima jumătate a lunii aprilie bune rezultate în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Eșuarea unor negocieri îți va aduce în prima săptămână a lunii mai numai pierderi în plan financiar asupra unor valori provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Atitudinea conflictuală pe care o vei avea toată luna va duce la înrăutățirea relațiilor pe care le ai acasă cu membrii familiei tale. Totuși, aproape toată luna, datorită poziției tale echilibrate față de confort și bunăstare, vei primi numai vești bune și informații utile. Totodată, din cauza unei atitudini pozitive, în ultima parte a lunii mai, vei avea o stare fizică foarte bună și este posibilă rezolvarea unei probleme de sănătate. Printr-o atitudine distantă și respingătoare, într-un anumit moment în luna iunie, în mod nejustificat vei face rău cuiva din jurul tău, unei persoane care oricum traversează o perioadă dificilă. Iar pentru această faptă rea, dacă o vei face, vei plăti mai târziu în viață. Cu toate acestea, abilitățile tale de comunicator îți vor aduce la mijlocul lunii iunie bune rezultate profesionale la locul tău de muncă. În luna iulie, spiritul tău sociabil va atrage simpatia și respectul celor din jurul tău și aproape toată lumea te va susține în tot ce vei face. Atitudinea ta plină de căldură și afecțiune pe care o vei avea toată luna august îl va entuziasma pe partenerul de viață care va fi numai alături de tine. Spiritul tău plin de modestie îți va aduce în prima jumătate a lunii septembrie creșterea surprinzătoare a câștigurilor rezultate din munca ta. În schimb, tot în aceeași perioadă, prin refuzul tău nejustificat de a furniza anumite informații utile anumitor persoane, vei declanșa circumstanțe nefaste de natură karmică, adică vei suporta consecințele faptelor tale rele din viețile anterioare. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, comunicarea și dialogurile îți vor aduce o importantă realizare pentru parcursul tău de destin. Totuși, din cauza unor decizii pripite, tot în a doua jumătate a lunii septembrie, capitolul distracțiilor și plăcerilor nu va merge deloc bine. La petreceri sau în excursii vei avea parte de probleme nedorite și neplăcute. În a doua parte a lunii octombrie, mai exact din data de 10, vei avea neînțelegeri cu aproape toți membrii familiei din cauza unor decizii nu prea bine gândite. Totodată, datorită unei atitudini pline de nerăbdare și neliniște, toată luna vei face multiple greșeli în muncă, iar situația ta profesională se va înrăutăți, cu consecințe nefaste și în alte sectoare de viață. În același timp, dacă în a doua jumătate a lunii octombrie te vei implica în conflicte cu autoritățile sau instituțiile publice, vei declanșa plata pentru anumite fapte rele din trecutul tău și vei trece astfel prin momente dificile. În prima jumătate a lunii noiembrie, atitudinea ta dominatoare îi va face pe cei din jurul tău să te evite și nimeni nu te va ajuta, mai ales când vei avea mare nevoie. Chiar și așa, datorită farmecului tău personal, vei înregistra momente bune la petreceri sau în alte locații unde vei merge să te distrezi.
Spiritul tău plin de inițiativă îl va face pe partenerul tău să fie alături de tine toată luna noiembrie în tot ce vrei să faci. Nemulțumirea nejustificată față de cei din jurul tău va declanșa în primele 20 de zile ale lunii decembrie consecințe nefavorabile ale faptelor tale rele din viețile anterioare. Asta dacă ai o karmă negativă. Dar totul va reveni la normal spre finalul lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul a fost scris, dar viitorul ne-a fost lăsat să-l scriem.